Am întrebat 100 de români, nu pe bune, chiar am întrebat 1000 de români chiar, pe grupul Dr. Dre Vehicule Electrice, ce greutate credeți că o să aibă următorul dual motor pe care îl voi prezenta. Și mi-au zis că 18, 40, 45, 25, 30, 21 și a ajuns în sfârșit să spună cineva 22, ceea ce posibil să fie adevărat, posibil să fie de fapt greutatea reală 21,5. Acum, cântar nu am, mușchii mei minte nu are, dar știu să aproximeze 22 de kilograme. Eu v-am mai spus că apar modele noi de trotinete în fiecare lună și acum avem ceva care să îmi dea dreptate. Și îmi place că the packaging, so to speak, devine din ce în ce mai profesional. Au învățat cum să securizeze o trotinetă în cutie. Plută decupată pe mărimea bării de direcție a manetei de frâne și a manșonului. Oh, ce frumusețe! Exotron S10 se numește jucăria asta și vă rog să mă corectați dacă greșesc, dar eu cred că în momentul de față este cea mai ieftină și cea mai ușoară trotinetă dual motor. La 22 de kg și un 3500 de lei, pe acolo cred că o să fie când apare pe site, nu prea găsim altceva. Baterie pe 48 de volți, după cum scrie și aici, output 54,6 cu 16 amperi. Două motoare de 500 de W cu un peak power de 2000 de W, suspensii pe arc, două în spate și una în față și două frâne, ambele mecanice, dar are 22 de kg totuși, pe disc de 140 plus frână electrică. În cutie avem încărcătorul de 54,6 V și două siguranțe de rezervă, o piesă în plus, pentru că nu are alarmă și nu avem nevoie de ea, 3 imbusuri și un prelungitor pentru a umfla roțile. Cel mai important lucru pe care nu l-am spus la început este că asta este prima trotinetă pe care o prezint care are o baterie detașabilă. Putem să scoatem bateria și să o încărcăm separat pe birou. Nu mai pierd timpul cu prezentarea, facem după aia. Mai întâi vreau să văd cum se scoate bateria. Sistemul ăsta de pliere, o combinație între sistemul de la Xiaomi cu sistemul de la G-Booster. Practic e sistemul de la G-Booster cu clema de la Xiaomi. În loc să fie un șurub aici, este o clemă. E interesant, e chiar, cred că e foarte, foarte țeapă. Dar îl verificăm mai încolo. Așa, așa, așa. Ok. Aici avem nevoie de o cheie. Eu am văzut niște chei aici care nu au cum să fie de la contact pentru că nu există contact. Înseamnă că astea sunt cheile de la baterie. Ce tare! Ăsta este un burete. Mamă, e cel mai mare burete pe care l-am văzut pe o trotinetă. Acoperă tot de aici. Hai să încerc să scot asta de tot ca să mă uit mai bine. Așa. Și acum bateria cu 48 de volți, 16 amperi. O scoatem așa. Și o demofăm. Asta e bateria. Și pe aici se poate încărca separat. Aici avem o carcasă de plastic
De asta e așa de ușoară trotineta, pentru că toată carcasa asta este din plastic aici, iar aici văd un controller securizat cu șuruburi stea, dar nu contează asta că e în interior și chiar nu are nicio importanță. Nu umblăm la ele. E doar un controller aici. Înseamnă că celălalt e aici, după firul ăsta. Mamă, fire siliconice de calitate. Da, ne îndreptăm spre ce trebuie să fie. Și avem aici controller de 19 amperi. Iar firul de la mufa de încărcare, care este aici sus, văd că intră în mufa de alimentare controller. Deci, practic se încarcă bateria prin aceleași fire prin care se descarcă. Deci e mai ușor pentru noi să scoatem bateria. Foarte tare, îmi place cum e treaba asta aici. Hai să vedem și pe al doilea. Asta este trotineta puzzle. Nu, trotineta Lego. Asta e trotineta Lego. Ok. Al doilea controller. Firele astea vin pe margine pe aici. Tot a fost gândit aici. Nu au luat designul de la alte trotinete. Au gândit de la cap la coadă, ceea ce apreciez foarte mult. Încă un controller de 19 amperi. Hai să scoatem toate astea de aici. Așa. Și să vedem dacă se poate scoate și carcasa asta, care văd că este ținută în 4 șuruburi din astea cu logbond pe ele. Ok. Așa. Am scos. Asta este trotineta. Așa arată trotineta puzzle. Trotineta Lego. Și mai are un capac de plastic aici care poate fi scos, doar că sunt încă 5 șuruburi, nu le mai desfac și pe astea. Cred că are 15 kg acum. Păi e foarte tare, ce să zic. E foarte tare cum au gândit treaba asta. Sper să fie și rezistentă. Sudurile par destul de ok. Se vede că avem întăritură aici. Aici pare puțin fragilă, dar având în vedere că se ține și în suspensii, sunt practic 4 suduri aici, este ok. Cred că au făcut niște teste de rezistență cu ea înainte să facă proiectul final. Da, hai să o montăm la loc și continuăm prezentarea. Asta este mufa de încărcare de pe baterie. O punem pe birou, punem încărcătorul aici, s-a făcut verde, totul e ok, băgăm în priză. Ok, hai că pe interior arată bine, hai să vedem și exteriorul. Frâne mecanice, după cum am spus, avem suspensii reglabile pe spate, avem o cursă de 3 degete până la acest mâner de aici pe față, nu avem ce să reglăm, așa este, așa o folosim. Avem cauciucuri de stradă de 10 inch, am avut și eu la un moment dat pe trotinetă și mi s-a părut foarte ok, rezistent. După valvă pare să fie cu cameră, dar motorul nu se desface, așa că putem să ne instalăm tubeless foarte ușor. Aripile sunt mai late decât la trotinetele pe care le-am văzut până acum. Sunt mai late decât roata, chiar foarte, foarte ok, și sunt dintr-un plastic atât de rezistent încât am crezut că e tablă la început. Parcă se și aude ca un aliaj. Dar este un plastic foarte, foarte rezistent. Capace de protecție pentru firele motorului avem atât în față cât și în spate. Îmi plac discurile de frână, nu sunt chiar stock, au și ele un design. Toate firele intră pe aici, pe sub mufa de încărcare, iar în caz că se infiltrează și apă pe aici, prin față, văd că are pe jos un loc pe unde se poate scurge. Deci mi se pare ok că nu trebuie să stau cu grija că cine știe, mi intră apă pe acolo și nu știu. Nu, are pe unde se scurgă. Hai să vedem și sistemul de pliere. Prima dată dăm blocajul ăsta la o parte, după care desfacem așa, după care dăm de ghidon și atâta, ăsta nu mai trebuie să țin de el, așa, și asta a fost. Asta văd că se mișcă aici, cred că este un reglaj în funcție de cât de fix stă ghidonul când e pliat. Acum, de exemplu, am umblat la el, nu mai pot să-l închid. L-am înșurubat. Mai deșurubesc puțin. Nici acum nu mai pot să-l... Nu știu ce am făcut. Mai deșurubesc puțin.
Așa, și acum l-am închis. Foarte fix, foarte fix. Ce am mai observat aici? Încă un șurub înfundat pentru când apare joc pe partea cealaltă, nu în față. Când apare joc aici. Au învățat de la Xiaomi și au adăugat și acest reglaj fiind aici. Hai să vedem însă ce avem pe ghidon. E foarte simplu. Un buton de dual motor, un clopoțel integrat, accelerația tip push și un display. Apăsăm o dată modul sport, mai apăsăm o dată modul eco, mai apăsăm o dată daily, bănuiesc că înseamnă D-ul ăsta. Și apăsăm de 2 ori, aprindem becul pe spate, becul pe față și uite, dacă apăsăm pe frână, becurește. Ia să văd dacă sting becurile și apăs pe frână, se aprinde. Foarte tare, are și stop pe frână. Și cam atât. Ghidonul ăsta este fixat aici în niște bolți, indiferent dacă îl scoatem sau nu, el o să stea mereu în poziția asta, nu putem să-l punem strâmb la loc, o să-l punem fix. Hai să ascultăm puțin și motoarele, care ar trebui să fie foarte silențioase din cauza că au senzori Hall. Să vedem și ce viteză prindem. Avem pe Eco, activez dual motor. Da, foarte silențioase. 22 de km la oră. Daily 38. Sport 44. Băi, una peste alta, mie îmi place despre ea. Dacă nu-mi plăcea, știți că eu spun direct. Sunt trotinete cu un singur motor care au aceeași greutate sau sunt și trotinete cu un singur motor mai grele de atât. Sunt trotinete cu un singur motor mai scumpe de atât. Sunt o grămadă de trotinete supraapreciate care nu oferă ce oferă asta. E tare. Chiar tare. Cel mai ieftin dual motor, nu? Aștept să-mi spuneți și voi părerea voastră, să-mi spuneți dacă am dreptate când spun că e cel mai ieftin dual motor și să-mi spuneți dacă mi-a scăpat ceva. Eu nu văd nimic ne la locul lui. Furcile sunt groase, m-am uitat și la asta, dar am uitat să vă spun. În partea axului de aici, furca se dublează ca și grosime. Au luat în considerare că motorul creează o forță foarte mare în ax acolo când accelerează și au îngroșat furca pe spate. Cel puțin pe față este aceeași grosime toată, dar e solidă, nu e din aia tablă. Pe bune, dual motor. Ia uite. Asta a fost trotineta. Ne vedem în clipul următor.